la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre separarea de narcisic. În mod special despre narcisic, pentru că narcisicul se formează în primii 3 ani de viață și ca atare este cel mai răspândit și totodată cel mai periculos. Exceptând, bineînțeles, zona de psihopatie, care are o specificitate mult similară, dar și diferită. Când vorbim despre separare, toată lumea își dorește să aibă o separare cât mai ușoară, mai lină. Victimele de obicei spun că dacă păstrează o politețe, o logică de bun simț, ca să zic, ar avea cum să convingă narcisicul că asta este, lucrurile nu merg, nu se mai poate, trebuie să ne despărțim. Am o rugăminte la dumneavoastră, în general, la toată lumea, dacă s-ar putea. Nu tratați narcisicul ca și cum ar fi o persoană normală cu care te poți înțelege de vorbă bună. Pentru că dacă s-ar fi putut asta, nu s-ar fi ajuns în punctul la care să trebuiască să fugiți, doar ca să scăpați. Nu folosim termeni doar de dragul de a impacta sau de a trezi o trăire emoțională foarte puternică, ci încercăm să folosim termenii cei mai corecți. Din relația cu narcisicul se scapă, se fuge, nu se încheie amiabil de comun acord ca 2 oameni maturi. Pentru că el nu este un om matur, este un om care are o tulburare de personalitate cu distorsiuni ale realității. Ca atare, orice vine împotriva fanteziei lui și a felului în care el și-a structurat în mintea sa evenimentele și situațiile, inclusiv persoana dumneavoastră, orice vine care nu se potrivește este o amenințare, este un pericol pe care trebuie să-l anihileze. Și repet, nu folosesc termeni doar de dragul de a folosi termeni. Așa este trăită de narcisic. Catastrofal, dezastruos, anihilare. Intrăm în relația cu narcisicul pentru că ne bazăm pe o fantezie. Ceea ce se desfășoară ulterior ca evoluție a relației se numește abuz narcisic și se numește pentru că face parte din fantezia narcisicului. Fantezia aceea de îndrăgostire minunată, totală, absolută, extraordinară de la început, ei bine, este același coșmar care va fi după și care va dura pe toată perioada relației, care înseamnă însăși torturarea victimei, anularea, anihilarea victimei. Este iluzoriu și utopic să ne imaginăm că la sfârșitul relației vom putea vorbi ca 2 oameni maturi și adulți. Fantezia care a creat relația, care a susținut abuzul, este aceeași în ceea ce privește separarea. Nu te voi iubi acum pentru totdeauna. Nu ești mama copiilor mei. Nu ești copilul meu pe care l-am iubit și l-am susținut. Nu, nimic din toate astea. Nimic din toate astea nu există. Separarea înseamnă, în secunda în care ai pronunțat cuvântul, ești dușmanul narcisicului, dușmanul de moarte. Ca atare se va raporta la tine, ca atare. Nu există despărțire lină și ușoară cu narcisicul, decât dacă narcisicul deja și-a găsit o altă sursă de hrană. Decât dacă deja te-a înlocuit. Doar așa acceptă ideea de separare și nici măcar aia nu pot să spun că se numește ușoară și lejeră, având în vedere că pur și simplu se întoarce cu spatele și te ignoră și te șterge, te aruncă la coșul de gunoi ca și cum, nu știu, ai fi vreo șosetă uzată și veche care trebuie aruncată la coșul de gunoi.
Dar aia este cea mai simplă variantă. În celelalte situații în care victima vrea să se separe, vrea să plece, iar narcisicul încă n-a ajuns la acea etapă în care să o discrediteze, să o devalorizeze, să fie pregătit să o arunce la coșul de gunoi, se produce o întreagă revoltă în el. Se înfurie, este dezechilibrat, începe să pornească tot războiul. Că tot mă întreba cineva vis-a-vis de ce înseamnă răzbunarea narcisicului. Ei bine, tot ce v-a trecut vreodată prin cap și tot ce nu v-a trecut vreodată prin cap, dintre cele mai rele lucruri care se pot întâmpla, lui sau el le va aplica și le va pune în practică. Începând de la certuri, amenințări, oscilări între te iubesc, ești viața mea, nu pot să renunț la tine, nu pot să trăiesc fără tine, la ești tot ce mi-am dorit vreodată, o să te iubesc toată viața mea, numai nu mă părăsi, fac orice. Promisiuni deșarte care se schimbă în cursul la câteva minute sau câteva ore în te omor, te distrug, o să-ți iau gâtul decât să fii cu altcineva, mai bine te omor, dacă nu ești a mea, nu ești a nimănui, la a merge pe la toți prietenii, pe la toate rudele, a schimba povestea de relație care a fost între voi, a inventa motive de separare în care tu ești vinovată și tu ai distrus tot și mai mult ca sigur că tu ai pe altcineva și de aceea vrei să pleci, că ăsta ar putea fi singurul motiv, adică el n-a făcut nimic, este perfect și minunat. Lucru pe care îl manifestă în poveștile sale, se prezintă ca o victimă care plânge cu 7 rânduri de lacrimi, toate de crocodil, spunându-le celorlalți cât de groaznică ești, cât de rea, rece, insensibilă, mincinoasă, dezastruoasă, oribilă în toate felurile posibile, cum ai încălcat toate regulile moralității, ale eticii și absolut orice îi trece prin cap, variind de la a face mișto până la a leșina de o durere fantasmatică, prezentate toate la toți prietenii voștri de familie, toate rudele voastre, chiar și cele mai apropiate, chiar părinții dumneavoastră, vor avea parte de o imagine a dumneavoastră pe care o vor înghiți foarte greu, va fi șocantă. Șocantă la nivelul la care nu știu ce să înțeleagă, dar îi revoltă. Și vor reacționa ca atare față de dumneavoastră. De obicei vă vor exclude și vă vor respinge, purtându-vă pică, uitându-se urât, comportându-se cu dumneavoastră ca și cum le-ați făcut cine știe ce mare rău. De aici continuă, dacă aveți copii împreună, încep să îndoctrineze copiii și să le vorbească copiilor urât despre dumneavoastră. Aceleași lucruri oribile pe care le-a spus față de ceilalți le vor spune și copiilor. Nu contează că sunt prea mici să înțeleagă ceva. Nu contează că aceste lucruri sunt inadecvate pentru vârsta lor să le audă. Nu contează că sunt minciuni crase și totale. Face parte din campania de denigrare a narcisicului față de dumneavoastră. Va încerca să facă să vă urască pe toată lumea. Va încerca pe toată lumea să o facă să vă urască. Absolut toată lumea. Și cei care vă cunosc și cei care nu vă cunosc. Toată lumea care intră în contact cu ei. Prima dată, narcisicul va face pe victima și se va plânge și va leșina și se va arăta distrus
ca și cum tentativa dumneavoastră de a pleca este absolut dezastruoasă pentru el. Ulterior își va face cunoscută înlocuitoarea dumneavoastră, căreia îi va povesti același lucru și o va face să vă urască chiar dacă nu vă cunoaște, pentru ca ulterior noile cercuri de prieteni și de cunoștințe pe care și le face din prisma noii victime să le povestească același lucru despre dumneavoastră. Oameni care nu-și doresc să știe, oameni care nu vor să audă, oameni pe care nu-i interesează și cel mult fac o remarcă, da, păreați ok împreună. Este suficient ca să pornească această campanie. Iar această campanie include locul dumneavoastră de muncă, include colegii de muncă, include, dacă are putere, va încerca inclusiv să vă dea afară de la locul de muncă. De cele mai multe ori nu accept procesul sau nu accept separarea la notar pe bază de semnătură. Face tot ce stă în putință să lungească și să prelungească această oficializare a separării voastre suficient de mult timp ca să poată să vă facă rău cât mai mult. Ca de exemplu, să vă atace, să vă sechestreze, să vă tortureze sau să vă lovească fizic pe dumneavoastră sau pe copii. Știu, pare groaznic, este șocant, este cumva alienant să te gândești că omul de lângă tine ar fi capabil de toate lucrurile astea și totuși, într-o situație de separare pe care nu a anticipat-o și nu este de acord cu ea pentru simplul motiv că îi strică planurile și îi strică imaginea în fața celorlalți, este suficient de justificat ca să facă toate lucrurile astea. Violență fizică, dat afară de la serviciu, procese mituite cu plătit judecători, evaluatori și așa mai departe ca să încerce să vă ia casa, să vă ia bunurile, să rămâneți doar cu hainele după dumneavoastră, amenințări cu moartea, amenințări cu hărțuirea, hărțuire fizică, oriunde v-ați duce este acolo și nu este acolo doar ca să fie, ci ca să facă lucruri împotriva dumneavoastră. Hărțuirea asta se duce pe ani de zile și sunt toate lucrurile dureroase, urâte, oribile, la care vă puteți gândi sau le-ați auzit vreodată. Tot ce vedeți pe la televizor cu crime, că s-a despărțit, că și-a găsit pe altcineva, că nu știu ce, că nu știu ce, toate sunt făcute de narcisici. Ca atare, riscul, pericolul este real, nu este o glumă și nu este o exagerare de dragul impactului. Nu, este real. Ca atare, aveți tot dreptul să vă separați. Doar că, înainte să faceți acest lucru, trebuie să fiți foarte pregătit. Pregătită sau pregătit. Dar, întotdeauna, trebuie să fiți pregătiți. Cât se poate de bine, cât mai mult anticipând toate aceste lucruri, trebuie să aveți tot în vedere și să încercați să nu ratați absolut nimic, pentru că o să vină permanent idei. Ceea ce am descris eu acum sunt numai câteva din lucrurile pe care le poate face. Câteva, pentru că narcisicul este extrem de spontan, extrem de, hai să spun, creativ, deși nu este nicio creativitate la mijloc, este doar răutate și poate veni cu absolut orice, poate să fie extrem de imprevizibil. Principiul de bază este, în primul rând, trebuie să fiți foarte hotărâtă,
foarte echilibrată, să vă pregătiți totul de dinainte atât cât de mult puteți și să aveți în vedere totul. Să fiți foarte conștiente de faptul că este un război și nu mai este loc de înțelegere, de moralitate, de corectitudine. Nu mai este nimic corect. Pentru narcisic nu există moralitate, nu există corectitudine, nu există etică, standarde, bun simț, nimic. Sunteți cel mai mare dușman care trebuie distrus. Cea mai mare sensibilitate o are legată de bani, culmea, și nu de copii, cum ați crede, probabil. Toată lumea se gândește că copiii sunt punctul sensibil. Pe de altă parte, nu. Copiii, în general, sunt folosiți de către narcisic doar ca monedă de șantaj, doar ca o unealtă prin care poate să vă facă rău în diferite moduri. De la a încălca toate regulile care țin de programul de vizită, la a vorbi urât cu copiii despre dumneavoastră, la nu respecta niște limite de bun simț. De exemplu, dacă copiii nu au voie să mănânce, nu știu, înghețată dulce înainte de masă, sigur le vor primi, că tati trebuie să fie grozav. Nu va respecta nimic din ce ține de binele copilului, ci totul va fi doar ca să fie împotriva dumneavoastră și doar ca să învețe copilul să se revolte și să se manifeste împotriva dumneavoastră. Orice ați face sau ați făcut, oricare ar fi motivul pentru care vreți să vă separați, deși nu poate fi decât unul singur, abuzul narcisic, sub diferite forme manifestat, întotdeauna dumneavoastră veți fi trădătoarea sau trădătorul, cel care a distrus tot, cel care este vinovat, cel care chinuie bietul narcisic. Este cel mai important să nu uitați niciodată că narcisicul nu aplică nicio regulă. Pentru un narcisic nu există corectitudine sau dreptate. Nu contează că aveți dreptul și că ați plătit la casa în care stă mai mult decât el. Nu contează, va avea pretenția că totul să fie a lui. Nu contează că n-a petrecut 2 ore cu copilul în viața lui, acum va vrea copilul de partea lui. Nu contează. Totul este doar împotriva dumneavoastră. Ceea ce este extrem de relevant să aveți în vedere în permanență este motivul, dar nu motivul ca să vă... De obicei, victimele au tendință să-și păstreze motivele vii în minte ca să se înrăiască și să fie foarte vehemente împotriva narcisicului. Tot secretul unei despărțiri cât mai rapide, cât mai ușoare, posibil, având în vedere personajul în discuție, este neutralitatea emoțională, adică procesul de separare, separarea emoțională, separarea psihică, separarea financiară, toate trebuie făcute și pregătite cu mult timp înainte să se producă separarea în sine, pentru că efectele sunt dezastruoase și narcisicul realmente nu se va opri până nu își va simți răzbunată trădarea. Ca atare, pericolul este real și trebuie să fiți pregătiți din toate punctele de vedere, dar în mod special psihic și emoțional pentru tot războiul care va urma, pentru că va fi și va dura și va durea destul de mult, dar dacă va fi dezastruos sau nu, ține doar dacă ați fost suficient de pregătiți înainte. Pentru că pregătit înseamnă inclusiv
că separarea este un act de curaj, adică un proces de separare, autonomizare și individualizare, ceea ce narcisicul nu este capabil să facă decât așa. Nu devine autonom, nu devine autoeficient. Produce acest ciclu veșnic al îndrăgostirii și al distrugerii. Și se așteaptă ca dumneavoastră să vreți să faceți asta și consideră că în această separare vreți să-l distrugeți și ca atare se consideră îndreptățit să facă orice pentru că se apără. E fals, dar și dacă îi spuneți, tot nu o să accepte și tot o să considere că este îndreptățit. Îndreptățit să-și repare trădarea pe care i-ați adus-o, îndreptățit să se apere cu răutate pentru că ați fost rea, îndreptățit să acuze, să aducă violențe pentru că el asta simte și are nevoie. Dacă sunteți liniștită, se va chinui, se va facă să suferiți. Dacă sunteți suferindă, îi va face o foarte mare plăcere să vă tortureze. Dacă vă intrați într-o altă relație și vă asociați cu o altă persoană, nu contează dacă ați intrat sau nu ați intrat într-o altă relație. Va deveni ținta lui în viață să distrugă această relație sub orice fel de mijloace pe care le are la îndemână, vă va urmări pe veci și va încerca periodic să vadă dacă vreți să-l luați înapoi, nu pentru că vă vrea, ci doar ca să aibă oportunitatea să vă mai rănească încă o dată. Tocmai de aceea am spus de fiecare dată că cu cât mai repede ieșiți dintr-o relație narcisică, cu atât mai multe șansele la distrugere minimă. Cu cât are mai puțin timp să se obișnuiască în viața dumneavoastră, cu atât va fi dispus să renunțe mai ușor. Cu cât trece mai mult timp, cu atâta sunteți mai îndatorată și mai blocată față de narcisic, cu atât mai mult el se simte îndreptățit să vă facă rău. Pentru că atâta timp cât nu există empatie și nu există compasiune, tot ce rămâne este doar ură și furie. Și în momentul în care vreți să plecați de acolo, consideră că tot ceea ce stătea în el, în mod latent sau se prefăcea să nu vă arate, consideră că e momentul să scoată și să iasă. Pentru că întotdeauna narcisicul își dorește să încheie în termenii lui. Când vrea el să denigreze, el să devalorizeze, el să distrugă. Nu contează că nu vreți să-l distrugeți și doar să plecați. El va vrea să vă distrugă și se va strădui din toate forțele sale. Și cu cât are mai multă putere și cu cât are mai mult acces la contractele dumneavoastră de muncă, la colegii de muncă, la locul de muncă, la, nu știu, proprietarul casei în care stați sau la instituțiile statului care pot fi îndulcite cu niște sume de bani care pot fi păcălite prin neglijență și care cred pur și simplu povești fantasmatice pe care le spune narcisicul, le va încerca pe toate și va face tot ce este în putință. Nu pot. Nu pot descrie toate lucrurile pe care este capabil să le facă. Sunt prea multe, prea rele, prea dure. Dar ceea ce mă simt obligată să fac este să vă previn că le va face. Și nu trebuie să intrați cu frică în asta, ci trebuie să intrați foarte pregătit. Se poate ieși din asta, dar este o luptă. Și separarea în sine sau dorința de a vă separa este un act de curaj. Nu este un curaj iluzoriu sau un curaj rebel, ci trebuie să fie un curaj asumat. Practic, în momentul în care vreți să părăsiți relația cu narcisicul, ceea ce faceți este să vă luptați pentru propria existență. Să vă luptați pentru dreptul de a fi, să vă luptați pentru merit să trăiesc.
merit să am o viață, merit să fiu liniștită, merit să fiu fericită. Sunt dreptul meu prin naștere. Nu este la decizia narcisicului ce fel de viață duceți dumneavoastră, nu este la decizia narcisicului dacă dumneavoastră meritați să trăiți sau nu. Este la decizia dumneavoastră, nu a lui. Ca atare, trebuie să vă asumați viața dumneavoastră, să vă luați viața în mâini și să vă luptați pentru dumneavoastră și dacă nu o faceți pentru dumneavoastră, faceți-o pentru copiii dumneavoastră. Pentru că ceea ce faceți dumneavoastră, copiii dumneavoastră vor lua ca model că așa este lumea, așa este viața. Și dacă vi s-a întâmplat să trăiți și să credeți într-o astfel de fantezie, măcar copiilor dumneavoastră oferiți-le șansa să nu o facă. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.